Hello, cupioline! Sunt Miruna Isaac și episodul de astăzi al Cupio Nails o să-l petreceți împreună cu mine. E o zi specială astăzi, după cum se vede și de pe balonul meu. Ziua filmărilor este exact ziua în care Cupio împlinește 7 ani. În orice caz, eu vă urez ani mulți înainte! Așadar, în această minunată zi a aniversării Cupio. Apropo, la mulți ani, Cupio! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Da, deși de obicei ne adresăm manicuristelor și tehnicienelor profesioniste, astăzi vom face ceva altfel și ne vom adresa și cupiolinelor care fie sunt la început de drum, fie sunt din cele care își fac acasă manicura singure. Așadar, astăzi am să vă arăt cum se face o manicură cu ojă semipermanentă în felul clasic. Clar, toată lumea știe că serviciul de ojă semipermanentă deja este un serviciu care se dezvoltă tot mai mult. Există multe metode de aplicare. Cele mai cunoscute sunt fie aplicarea clasică, care de cele mai multe ori e folosită și ca serviciu de salon sau de fetele care lucrează acasă singure, sau aplicarea de ojă semipermanentă cu Apex, care deja se adresează profesionistelor și atât modul de aplicare cât și modul de îndepărtare a acesteia sunt în mod deosebit recomandate să fie executate de un profesionist. După cum am spus, clar o să mergem astăzi pe varianta de aplicare clasică, foarte potrivită pentru fetele care își fac acasă singure manicura. Deși gama de oje semipermanente din portofoliu Cupio deja este una foarte amplă, începând de la bazele cu care putem lucra, pornind de la baza clasică, acum sunt și bazele dense, cum ar fi gum base, sau bazele rubber, care sunt baze dense cu care se poate modela Apex, și așa mai departe. Finish-urile, din nou, există de mai multe categorii. Există top coat-ul din formula clasică Cupio To Go, cel care după polimerizare are strat de dispersie. Există un alt tip de top coat, și anume Diamond Top Coat, care este un gel de finish care nu lasă strat tipicios după polimerizare, da, se usucă integral și așa mai departe. Noi astăzi o să ne concentrăm pe produsele din baza clasică, și anume baza Base Gel, Top Coat-ul clasic și culorile din gamă. La aplicarea clasică, practic principiul de aplicare, de funcționare este similar cu cel al aplicării ojei clasice. Adică așezăm o bază într-un strat relativ subțire, pensulat, apoi 2 straturi de culoare și la final se sigilează cu top coat. Întreținerea. Când aplicăm oja în acest fel, oja semipermanentă în felul clasic, aceasta înseamnă că la întreținere putem să îndepărtăm produsul prin dizolvare. Pentru asta nu avem nevoie decât de foliile speciale și de soluția specială pentru îndepărtarea ojei semipermanente, și anume Soak Off Remover-ul. Este de asemenea ok să folosiți și acetonă, însă atenție, ar trebui să fie acetonă pură. Deci vom începe treaba de astăzi, evident, cu a îndepărta produsul de pe unghi, deci cu o întreținere. De pe 3 dintre unghiuțe deja am îndepărtat produsul, vor rămâne cele 2 roșii. Așa cum am spus, avem nevoie de foliile speciale. Există mai multe tipuri de folii cu care se poate îndepărta oja semipermanentă. Există unele care sunt presetate, conțin în pliculeț inclusiv un pad deja îmbibat în soluție Soak Off, sau acestea pe care le am și eu astăzi, foițe de aluminiu, în mijloc au un pătrățel dintr-un material absorbant, pufos, pe care îl vom îmbiba ulterior cu soluția specială. Pentru a permite soluției Soak Off ca să pătrundă mult mai ușor în profunzimea produsului, deși nu este obligatoriu, v-aș recomanda să mătuiți luciul top coat-ului, ca și prim pas la întreținere. Pentru asta voi folosi o pilă cu granulație medie, o pilă long lasting de 100 x 150 grit și cu mișcări relativ fine, nu foarte apăsat, doar îndepărtez luciul top coat-ului.
lua apoi o folie specială pentru îndepărtarea poșei semipermanente. Voi imbiba cu produs suficient, nu în exces, dar neapărat suficient, pătrățelul textil din interior. Este foarte important ca folia să fie foarte bine mulată pe suprafața unghiei. În susul foliei există și o bordură îndoită de folie de care ne vom ajuta, se desface. Îndoim ușor deasupra vârfului unghiei. Ne asigurăm că strângem de o parte și de alta folia suficient și apoi îl împăturim. Astfel obținem un soi de moț și apoi mă asigur că strâng cât mai bine folia pe deget. Evident, mă interesează în zona unghiei să fie foarte bine fixată. Acum o să fac exact același lucru și pentru degețelul celălalt. Tot ce trebuie să facem acum este să avem răbdare timp de aproximativ 10 minute. După ce am așteptat cele 10 minute, maxim 15, vom îndepărta foliile și vom trece la îndepărtarea ojei. Oja nu se va exfolia asemenea unei folii, ci vom avea nevoie de un instrument metalic, ca și aceasta, pentru curățarea cuticulei, cu ajutorul căruia vom începe să îndepărtăm produsul de pe unghie. Oja se va destructura practic ca un puzzle. Evitați mișcările excesiv de apăsate și încercați să vă păstrați instrumentul la un unghi de aproximativ 45 de grade. Când curățați produsul de pe vârful unghiei, pentru a evita presiunea excesivă care ar putea să fisureze unghiile la punctul de stres, puteți să vă susțineți vârful unghiei cu degetul cel mare. Poziția apropiată de cea perpendiculară pe lama unghiei va pune presiune inutilă și nu vă va ajuta neapărat la îndepărtarea eficientă a produsului. Nu insistați excesiv cu răzuitul produsului de pe placa unghială, nu trebuie îndepărtat în proporție de 100%. Restul de bază rămasă încă pe unghie poate să fie finisată ușor ulterior cu o pilă buffer. După ce am îndepărtat produsul vechi de pe unghii, în următorul pas vom trece la a scurta și a da formă unghiilor pentru manicura cea nouă. Pentru asta voi folosi din nou o pilă long lasting cu densitate medie, 100 x 150. Dar haideți să vedem acum care ar fi proporțiile de lungime corecte. Cum stabilim care este lungimea corectă a unghiilor. Există câteva feluri de a evalua acest lucru pe care fetele îl fac în mod greșit. Cel mai frecvent întâlnit ar fi să se uite pe dosul palmei și să evalueze lungimea de unghie pe care astfel o văd. Nu ar fi o metodă corectă din mai multe motive. Patul unghial, și anume zona roz pe care unghia este prinsă de deget, poate să aibă lungimi diferite de la un deget la altul. În cel mai comun mod întâlnit, la degetul arătător poate să fie un pat unghial mai mic. Cele mai lungi două unghii ar trebui să fie
cele ale degetului mijlociu și cele ale degetului mare. De cele mai multe ori, în cazul în care avem unghiile ideale, să spun așa, cele două ar putea să aibă o lungime egală. În continuare, ca raport de lungime, pornind de la reperul degetului mijlociu, care va fi unghia cea mai lungă din cele 4 vizibile, vecinele ei, și anume arătătorul și inelarul, vor trebui să fie ușor mai scurte, cu 1 mm și jumătate mai scurtă decât mijlociul. Așadar, am putea să ne potrivim degetele alăturat, astfel încât la nivelul cuticulei să le avem pe toate la același nivel și în felul acesta vom putea aprecia lungimea. Unghiuța cea mai mică dintre toate cele 5, evident, va fi cea a degetului mic, care și ea poate să fie mai scurtă, cu aproximativ 1 mm, decât inelarul și arătătorul. Ok, haideți să vedem acum câteva repere după care ne putem stabili și forma corectă. Dacă doriți unghiuțe pătrate, este foarte important să urmăriți câteva aspecte. Vom urmări în primul rând să obținem un vârf drept. La următorul pas mă voi ocupa de laterale. Ca să obținem o unghiuță pătrată, va trebui să avem 2 laterale perfect drepte, adică 2 drepte paralele. Atenție, din dorința de a îngusta unghia naturală, nu intrați excesiv în lateral. Dacă e pe gustul vostru, puteți chiar îngusta ușor. Mie personal îmi place să îngustez, să merg spre o ușoară formă de A. La următorul pas, cu ajutorul unei pile buffer, pila buffer este o pilă de burete, vom nivela resturile de bază rămase pe unghia naturală și ne vom și concentra să curățim foarte bine zona de cuticulă de eventualele resturi de piele rămase. Deși nu este absolut obligatorie aplicarea soluțiilor de pregătire, o soluție ca și nail prep-uri, care este un dehidrator, ar putea să vă fie de mare folos, în mod deosebit dacă aveți palmele umede și care transpiră. Am mai putea aplica ca și soluție de pregătire și nail bonder-ul, dar, dat fiind că bazele de ojă semipermanente sunt produse care au o aderență foarte crescută, consider că nu este absolut necesar. Așadar, după ce ați pregătit unghiile naturale, puteți începe direct cu aplicarea bazei sau, în mod special dacă aveți probleme cu palmele transpirate, puteți folosi un dehidrator și anume nail prep. Nail prep-ul se aplică în cantități moderate pe toată suprafața unghiei, nu e nicio problemă dacă atingeți cuticula sau lateralul. Ba dimpotrivă, dacă avem persoane care suferă de hiperhidroză, adică transpirația excesivă a palmelor, puteți aplica și pe piele de jur împrejur, astfel se stabilizează și zona din prejurul unghiei. Nail prep-ul se usucă la aer, nu necesită un timp lung de uscare, aproximativ 45 de secunde. Pentru a aplica baza, putem folosi 2 din produsele din portofoliul Cupio. Base gelul este cel mai recomandat pentru aplicarea clasică de ojă semipermanentă, dar am putea folosi și gum base-ul, cu condiția să nu îl aplicați într-un strat foarte gros. De ce spun asta? Pentru voi, cele care vă faceți singure unghiile acasă, evident că și metoda de îndepărtare preferată va fi îndepărtarea prin dizolvare.
Este foarte ușor să dizolvi un strat moderat, mediu de produs, mă refer la grosime de data asta, cum ar fi base gelul, și este dificil de dizolvat un strat foarte dens de produs. Pentru că Gum Base este un produs dens cu care se poate modela și Apex, vă recomand, în cazul în care îl alegeți, să aplicați un strat subțire spre mediu. Eu am să le folosesc pe amândouă pentru a vă arăta condițiile optime în care puteți lucra cu ele. Mai întâi vom aplica baza clasică, Base Gel. Pe degetul inelar voi aplica baza clasică. Baza clasică este un produs relativ fluid, motiv pentru care trebuie să vă încărcați pensula cu o cantitate moderată pe care o puteți controla. În primă fază, încercați să vă asigurați un strat de alunecare. Încărcați puțin produs pe pensulă pe care să îl dispersați pe toată suprafața unghiei, fără a vă teme că acesta curge în cuticule sau spre laterale. Nu încărcați mult produs pe pensulă, în felul acesta riscați ca produsul să se prelingă ușor spre lateral. Ca să puteți aplica un strat uniform și rotund în zona de cuticulă, evitați pensularea produsului astfel. Nu faceți mișcări repetate pornind de sus, de la cuticulă spre vârful unghiei. Puteți să vă încărcați produs pe pensulă într-o cantitate, repet, moderată. Fixați pensula în zona apropiată cuticulei, apăsați ușor, în felul acesta pensula, perii pensulei se desfac și se descarcă produs și apoi împingeți ușor spre cuticulă. În felul acesta veți obține un contur rotund, precis. După ce mi-am aranjat produsul din zona de cuticulă, mă voi concentra pe laterale. Puteți să vă folosiți de degetul mare, să trageți de faldul lateral și astfel să aveți un acces mult mai bun în zona de lateral. Și apoi, pornind de sus, dinspre cuticulă, cu o tușă fină până spre vârful unghiei, îmi îmbrac tot lateralul. Exact la fel voi face și în partea opusă. Este foarte important, de asemenea, să vă asigurați că vă sigilați foarte bine vârful unghiei. Nu lăsați excesul de produs în zona de vârf. Neteziți din nou surplusul de material ce s-a descărcat pe vârful unghiei. Cea de-a doua unghie voi aplica Gum Base-ul, adică baza cu densitate mai crescută. Nici de data aceasta nu voi încărca o cantitate mare de produs pe pensulă, pentru că întreținerea va fi făcută prin metoda dizolvării. Nu voi aplica un strat foarte dens de Gum Base și îl voi aplica tot în stilul clasic. Am încărcat așadar o cantitate moderată de produs pe pensulă. Fixez pensula în apropiere de zona cuticulei, apăs, în felul acesta perii pensulei se deschid și produsul se descarcă și apoi încep să împing ușor produsul spre cuticulă. Îmi place să lucrez mai mult cu Gum Base-ul, chiar și în cazul aplicării clasice, pentru că oferă mai multă siguranță. Produsul e mult mai stabil și eliminăm riscul ca acesta să curgă spre cuticule. Voi aplica produs și în zona de laterale. Voi avea grijă să îmbrac foarte bine și lateralul vârfului liber. Aplicarea corectă a stratului de bază presupune astfel să-mi aplic o cantitate moderată de produs pe întreaga suprafața unghiei, să nu ating nici cuticula, nici lateralele, să sigilez foarte bine vârful. După ce am aplicat produsul astfel, voi polimeriza în lampa LED timp de 30 de secunde. În cazul în care aveți o lampă UV, timpul ideal de polimerizare este de 2 minute. La aplicarea culorii, în linii mari vom folosi aceiași pași, și anume încărcăm pensula moderat cu culoare, o fixăm în apropierea zonei de cuticulă, apăsăm pe pensulă și
apoi împingem culoarea ușor spre cuticulă ca să obținem un contur cât mai rotund. Dinspre mijloc coborăm ușor pe tot lateralul până spre vârful unghiei, având grijă să nu atingem cu culoare lateralul. Reveniți de câte ori e nevoie până când suprafața unghiei e uniform colorată. Colorăm și vârful unghiei și mai uniformizăm încă o dată culoarea pe toată suprafața unghiei. Nu vă folosiți de mișcări foarte apăsate, mișcarea trebuie să fie lină, plutiți doar cu pensula deasupra unghiei. O mișcare foarte apăsată va descărca produsul și va lăsa acele dâre. Polimerizăm 30 de secunde în lampa LED sau 2 minute în lampa UV. Aplicăm și un al doilea strat de culoare, în același fel. De data aceasta ne concentrăm mai mult la detaliile din zona de cuticulă și lateral. Pentru că folosesc o culoare saturată, voi avea grijă să o aplic în straturi subțiri și astfel să evităm încrețirea culorii. Pentru că la final vreau să vă arăt și o metodă de decor perfectă pentru manicura făcută acasă. Degetul inelar îl voi face cu o ojă albă, și anume Polar Snow. În cazul în care accidental atingeți cuticula cu culoare, puteți să vă folosiți de o pensulă curată de gel și de un pad îmbibat în cleaner și să ștergeți surplusul de culoare. Pentru că amatoarele nu știu întotdeauna să picteze, una dintre cele mai simple și frumoase metode de decor pentru manicura făcută acasă este aplicarea tatuajelor sau abțibildelor. Eu am ales astăzi abțibilde pentru că sunt într-adevăr cel mai ușor de aplicat. Abțibildele le găsiți într-o varietate foarte largă de motive în portofoliul Cupio. Eu pentru astăzi am să aleg ceva floral. Abțibildele au lipiciul lor propriu, astfel ca să îl putem fixa cu multă precizie pe unghie. Ideal ar fi să ștergem stratul de dispersie al culorii polimerizate cu un pad îmbibat în cleaner. Cu ajutorul unei pensete voi desprinde un abțibil de pe folie. Apoi îl voi fixa în zona centrală a unghiei. Mai întâi este foarte important să fixați abțibildul pe zona de mijloc a unghiei, iar apoi să încercați să-l lipiți și să-l mulați perfect pe toată suprafața. Mult mai eficient pot să fac asta cu ajutorul unui instrument moale de silicon. Acasă vă puteți folosi și de radiera unui creion. Ne asigurăm că abțibildul este perfect mulat pe curbura unghiei și că nu mai există bule de aer între abțibild și unghie. Secretul rezistenței în timp a unui abțibild constă în felul în care reușiți să-l încapsulați perfect în stratul de finish. Astfel aveți două posibilități. Fie aplicați două straturi de top coat, fie aplicați un strat de top coat mai dens. Eu voi alege să aplic două straturi de top coat. Sigilarea perfectă a unghiilor cu top coat este și ea foarte importantă. Top coat-ul din gama clasică Cupio To Go este un sigilant
Asta înseamnă că putem atinge chiar și porțiunile de unghie naturală. Produsul are perfectă aderență și direct pe unghia naturală. Pentru a putea sigila foarte bine zona de cuticulă, înainte de aplicarea top coat-ului, puteți împinge din nou ușor cuticulele. Astfel vom avea mult mai ușor acces cu top coat-ul până într-o zonă cât mai apropiată de cuticulă. Top coat-ul se aplică într-un strat moderat, asigurându-ne și de data aceasta că nu atingem cuticula și lateralele, că obținem un produs uniform și bine nivelat și că sigilăm foarte bine vârfurile. După polimerizarea top coat-ului în lampa LED timp de 60 de secunde sau 2 minute într-o lampă UV, vom șterge stratul de dispersie, stratul lipicios ce rămâne în urma polimerizării, cu cleaner. La final, pentru răsfățul cuticulelor și evident pentru hidratare, aplicăm ulei de cuticule. Una dintre cele mai practice variante de ulei de cuticule pentru manicura făcută acasă este cel în formă de stilou. Produsele pe care le-am folosit astăzi pentru manicura ta acasă au fost Nail Prep de hidrator. Puteți alege una dintre bazele Gum Base sau Base Gel Classic. Diferența este că Gum Base este ușor mai densă. Am folosit culoarea Neo Disco și Polar White și evident am sigilat cu top coat. Foarte important de reținut ca și tehnică de lucru, nu lucrați niciodată pe mai mult de 2 degete. Aplicați produsul, indiferent care, fie că vorbim de bază, de culoare sau de top coat, pe doar 2 unghiuțe. În felul acesta evitați prelingerea produsului în cuticulă și desigur veți avea mult mai mult control. Uscați în lampa LED 30 de secunde sau 2 minute în lampa UV. La finalul experienței de astăzi chiar vreau să spun că vă felicit pe toate cele care vă faceți acasă unghiile singure. Trebuie să recunosc că nu mi s-a părut chiar așa de ușor și în semn de recunoștință pentru voi m-am gândit să organizăm și un mic concurs repede. Așadar, vă oferim un kit cu cele 3 produse de bază necesare pentru manicura ta acasă, și anume o bază, o culoare și top coat. Tot ceea ce trebuie să faci pentru a putea să le câștigi este să lași un comentariu pe canalul nostru de YouTube la acest video, un comentariu în care ne spui ce te face pe tine să te simți o super femeie. Păi nu, păi da. Așadar, vă mulțumesc frumos pentru că m-ați urmărit astăzi. Sper că au fost utile informațiile și micile trucuri pe care le-ați aflat astăzi. Încă o dată, la mulți ani cu Pio! Hai să mergem la un bar. Așadar, astăzi vom... Nu. Bună ziua, bine ați venit la episodul Gripa! Degetul alb îl voi face cu alb. Degetul alb, incredibil. Mai melodia cântă. Și dintr-o dată muzica aia merge mai încet. Acum deja mă gândesc că poate trebuia să spun altfel. M-am și gândit, dar tu nu știi. Cu ajutorul unei pensete desprindem de pe folie tatuaj abțibirnoide. Secretul rezistenței în timp a unui tatuaj constă în felul în care